Șomâs Fălticeni a jucat joi un meci amical pe terenul prim divizionarei FC Botoșani. Formația antrenată de Daniel Stoica a deschis scorul pe stadionul municipal din Botoșani în minutul 28 prin Ionuț Plămadă. Gazdele au restabilit egalitatea până la pauză, iar în final s-au impus cu scorul de 4-1. Fălticenenii au început amicalul cu FC Botoșani în următoarea alcătuire. Borz Lăcustă, Asibei, Nuodu, Nițu Pântea, Oblesniuc, Țicu, Julei, Savin, Ionuț Plămadă.